Bine v-am regăsit, dragilor de Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla. Suntem împreună la o nouă lectură pentru prima săptămână a lunii decembrie, mai precis perioada cuprinsă între 1 și 7 decembrie inclusiv, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Capricorn. Și haideți să vedem care este energia voastră, dragilor, în această primă săptămână de decembrie. Care este energia, dragilor mei, din Capricorn în perioada 1-7 decembrie. Energia, ia să vedem. O energie în care trebuie să luați o decizie. Să faceți o alegere. Avem numărul 13 sau numărul 4. Dragilor, se pare că energia voastră este într-adevăr una legată de a alege ceva. Poate că ai mai multe opțiuni și atunci ai de unde să alegi, ceea ce nu este un lucru rău. Sau poate că trebuie să te gândești mult mai bine la o decizie importantă pentru tine, atât poate pe plan profesional, cât și financiar sau chiar sentimental. Acum, faptul că avem un număr 4, asta îmi spune că este legată de o anumită stabilitate. Este legată de, posibil, de ceva la nivel de familie. De cineva din familie. Posibil să fie legat de lege, de ordine și de o anumită responsabilitate. Dar, odată cu toate aceste lucruri, vine și o atitudine foarte analitică și controlată din partea voastră, în care, pentru a face această alegere, veți fi mult mai practici. Mult mai practici, mult mai organizați și o veți face cu răbdare. Această decizie nu se pare că să poate să fie o planificare, ar putea să fie. Da? Dar o veți face foarte organizat, ceea ce nu este rău. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Capricorn în săptămâna 1-7 decembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Ia să vedem. Acum ar trebui să vă spun că și numărul ăsta 4 are atât energie feminină cât și masculină. Este un cumul de factori. Adică pe cât aparent de, cum să spun eu, de vulnerabil ați fi, pe atât de hotărâți. Da? Fiind fiind ambele tipuri de energie. Bun, haideți să vedem ce ne spune tarotul pe plan profesional. Pe plan profesional, așa cum bine vedem, aici se va întâmpla ceva. Orică veți afla un răspuns, orică veți vedea cu mai multă claritate o anumită situație legată de muncă, lucru care vă va duce, ca să zic așa, la... știți cum e, că în momentul în care afli un adevăr, în momentul în care vezi de fapt cam care este situația care pe tine te interesează, totuși poate aduce și mici asperități, mici conflicte. Mare grijă la locul de muncă în această săptămână. De ce? Pentru că e posibil să dați de anumite energii care să creeze conflicte ușoare. Da? Încercați să nu răspundeți agresiv.
Da? Dacă nu, poate unii dintre voi aveți un ascendent într-o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător și în acest caz veți fi foarte observatori, veți observa pe ceilalți foarte bine, veți analiza lucrurile în așa fel încât să vă planificați următoarea mișcare. Pe de altă parte, mai putem vorbi de niște documente în plus, mai ales pentru cei care vreți să profitați de ocazia unui nou job. Vor fi așa un dute-vine, un pic de stres pe partea asta a documentelor, dar bine ar fi să nu o luați personal, pentru că probabil așa se cere. Asta este legislația, ca să zicem așa. Și văd că faceți față cu brio. Am simțit nevoia să mai amestec un pic cărțile. Haideți să vedem. Pe partea bănuților. Nici nu mai știu ce să spun. Pe partea bănuților, dragilor, voi ați dus o luptă posibil pentru o anumită sumă de bani. Sau poate pentru ca situația financiară să dea un pic de rezultat, care posibil să nu se fi întâmplat până acum. Trebuie să vă spun că ori veți încerca în altă parte o altă metodă pentru a obține respectivii bani, dar eu aș mai spune că, mai ales dacă vorbim de o afacere, sunt șanse de reușită. O afacere posibil, am două zodii și două arcane majore, avem Împăratul și Steaua. Cred că va depinde foarte mult, această sumă de bani va depinde foarte mult ori de cineva care lucrează într-o instituție a statului, cineva care are putere, care are o funcție foarte mare, dar care pe tine te va ajuta să recuperezi această sumă de bani sau să rezolve această situație financiară. De ce spun acest lucru? Pentru că toată organizarea asta de care dai dovadă în această săptămână, faptul că ești mult mai practic, faptul că, cum să spun eu, ai atât o energie masculină cât și una feminină, adică vei jongla cu aceste două energii, te vor ajuta poate să câștigi un proces legal și în felul ăsta să vezi și tu lumina aia de la capătul tunelului, să începi să vezi că lucrurile se mișcă pe partea asta banilor, dacă vorbim de o recuperare de bani. Steaua îmi arată că lucrurile încep să se miște pe planul ăsta financiar. Există un anumit flux care începe să se miște, începe să se vadă rezultate. Chiar dacă aceste rezultate pot depinde de o altă energie. Acum, dacă vorbim de voi, ca și dacă voi aveți poate un ascendent în zodia Berbec sau chiar și zodia Vărsător, atunci putem vorbi de situația în care efectiv veți reuși în ceva legat de bani. Dar asta după ce veți face un drum. Deci apare reușită materială la care voi ați visat, pe care voi v-ați dorit-o. Ceva cu care voi ați avut o anumită iluzie, un anumit vis. Aș spune că posibil pentru toți ceilalți să vorbim de un câștig extra. Un câștig extra care poate să ajungă la voi sau, cum am mai spus încă de la început, o afacere bună care să vă iasă, o negociere bună care să vă iasă în această săptămână. Mergem mai departe, viața sentimentală. Viața sentimentală se pare că după o perioadă de stagnare, după o perioadă în care poate și efortul vostru fizic, și-a spus cuvântul,
Sau poate că ați avut așa o perioadă de blocaj în relația voastră, lucrurile se vor schimba. Nu știu dacă zodia Săgetător vă spune ceva, dar lucrurile se vor schimba, mi-apar întrunire, mi-apar cu familia, în relațiile voastre sau cu familiile și de o parte și de alta. Lucrurile se vor echilibra. Pe partea asta, relații sentimentale, se pare că merg bine. E o carte tare pozitivă. Cum de asemenea aș mai spune că veți petrece mai mult timp, pentru că apare această necesitate să petreceți un pic mai mult timp cu perechea voastră. Dorința asta de poate de a nu mai sta atât de distanțați, pentru că aici a fost într-adevăr un mic blocaj. Poate din cauze medicale sau din cauza distanței, dar lucrurile încet se vor mișca și mie mi-apare chiar un eveniment posibil în familie. Un moment de bucurie sau un motiv de bucurie în relația voastră. Mergem mai departe, cei care sunteți singuri. Cei care sunteți singuri, unde vă grăbiți? Cineva se grăbește să vină la voi, dragilor. Cineva se pregătește să vină la voi și în această săptămână probabil că veți prinde de veste. Acum trebuie să vă spun că ori într-o întâlnire cu amicii, de aici cineva care vrea să vă cunoască. Nu știu dacă zodiile de apă, rac, pe scorpion, să vă spună ceva, racul se repetă chiar de 2 ori, dar ori întâlniți pe cineva la un eveniment, cu prieteni comuni, sau mare atenție să nu fiți implicați într-o relație de 3. Asta dacă cumva nu știți. Da? Cei singurei, aș zice că este cineva totuși posibil mai mare ca vârstă ca voi, dar este cineva sentimental, înțelegător, înțelegătoare și care se pare că nutrește anumite sentimente pentru voi profunde. Iar carul îmi scoate în evidență faptul că chiar vrea să treacă la acțiune. Mai posibil să fie și vreo veche iubire. Să fie și vreo veche iubire, doar că cu 3 ăsta de cupe aici, ori încearcă să te recucerească printr-o întâlnire, ca să zicem așa, inopinantă cu prieteni comuni, ori aici apare implicarea și unei a 3-a persoane. Haideți să vedem și ce mesaj are grădina magică pentru voi, dragilor, din Capricorn. Care este mesajul pentru dragii mei din Capricorn? Opa, ia să vedem. Ce de mesaj avem. Înflorește și atrage din ce în ce mai mulți fluturași. Dragilor, ăsta este un mesaj în care ți se spune că probabil este un moment propice în această săptămână, atât pe partea sentimentală, da? Să simți că înflorești pur și simplu, da? Atunci când spunem, Doamne, simțim fluturi în stomac, atât de intensă este respectiva stare, sau pur și simplu fluturii simbolizează transformarea. Și e posibil ca în această săptămână să înceapă și nu una, poate chiar mai multe transformări, poate în modul în care voi gândiți, în modul în care voi vedeți lucrurile sau chiar viața însăși. Și mai avem aici să ai mai multă grijă de tine, să ai grijă de grădina ta, de grădina sufletului tău, de acel lucru care este important până la urmă pentru fiecare dintre noi. Trebuie să avem grijă de trupul fizic, dar și de această grădină minunată a sufletului. Și avem frumusețe.
îndrăznește să fii tandru, tandră, dar și puternic, vulnerabilă. Cam aici stă frumusețea în această săptămână. Nu trebuie neapărat să arăți ca o stâncă de piatră, pentru că de multe ori ați arăta vulnerabilitatea, ați arăta sensibilitatea, nu este tocmai, cum să spun eu, ceva rău. Da? Sau să arăți tandrețe, cui merită, cui trebuie. Da? Aici stă oarecum și frumusețea. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi pentru această primă săptămână din decembrie. La mulți ani pentru cei care își vor celebra ziua de Sfântul Nicolae, da? Pentru ziua de nume, toți cei care aveți legătură cu acest sfânt, iar pentru toți ceilalți să vă aducă Moș Nicolae ce vă doriți înghetuți acolo în cizme, să vă aducă, eu aș zice că liniște, pace, dragoste, iubire, înțelegere ar fi binevenit, zic. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, din partea mea tot binele din lume, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.